Salutare și bine ați venit în grădina lui Alex. Astăzi avem invitată specială pe Oma și avem fructul pasiunii. Oma e în vizită aici și mănâncă pentru prima dată acest fruct. Să sperăm că o să fie încântată, sper eu. Prima dată facem o mică pauză să vedeți de unde am cules fructul pasiunii din grădină și apoi ne întoarcem aici să vedeți proba decisivă. Bineînțeles că am adus și zahăr, stați liniștiți că am adus și zahăr, să nu lăsăm chiar așa fără zahăr. Cinti s-a apucat să culeagă, pentru că sunt foarte multe fructe și sunt foarte multe făcute. Trebuie să vă arăt câteva aici. Ia să vedem, pot să cobor fără să alunec. Iar acum nu văd niciun. Asta se va face aici. Hai să ducem pe aici să vedem. Uite, iată. Astea tot sunt. Mergem mai jos. Fiind verzi, nu se văd așa repede. Uite-le. Dar pe unde te duci, sunt. Pe unde te uiți, găsești. Ia să vedem pe desubt așa. Ia uite și pe Ruru unde s-a băgat. Ia uite ce frumos stă aici. Bravo, Ruru! Ce faci tu aici? Ce loc secret ai tu aici, mă? Nici nu știam că există locul ăsta. Ia uite ce fruct aici lângă tine. Mama mia! Nici nu știam de locul ăsta secret. Ok, mai devreme Cinti a cules ce era pe jos pe aici care căzuseră. Și hai să vi le arăt ce frumoase fructe a cules Cinti. Hai să mergem să le vedem. Ok, aici sunt fructele care le-a cules Cinti. Uite ce frumoasă este. Și acum avem nevoie de un cuțit să tăiem, să vedeți cum arată înăuntru și să o punem pe Oma să guste. Uite și aici. Ia uite, unul aici, să vedeți, uite aici, unul mai jos, ăsta aici, unul, văzut și aici ceva, uite aici, uite, altul aici, ăsta aici, foarte multe fructe, deci anul ăsta chiar avem o recoltă destul de bună de la un singur fir aici. Gândiți-vă că aici e un singur fir care s-a întins acum pe jos, pe aici și a început să se întindă peste tot. Ne-am întors aici, haideți acum să probăm acest minunat și extraordinar fruct. Deci, se taie mama, așa, cum ai tăia un măr în jumătate și înăuntru dăm de ceva, uite așa. Aha. Ia uite cum arată. Da, am văzut și la noi. Ia uite, uitați cum arată înăuntru, delicios, delicios, delicios. Prima dată îi dăm să probeze fără zahăr și apoi punem un pic de zahăr să facă un pic mai gustos. Mamă, uite așa un pic cu lingurița și să sperăm că poate să-l mănânce. Că uite, Iza râde și Iza un pic, cum se pare mamă? Delicios? Foarte delicios. În schimb e foarte... Are o aromă Nu, dar deosebită. spuneți adevărul. Nu e rău. Nu e rău. Rău nu e, n-are cum să fie fructul pasiunii să fie rău, cum ar fi. Da. Îți dai seama că e fructul pasiunii, unul dintre cele mai delicioase fructe care există. O bate vântul azi un pic și ne mișcă un pic decorul. Care există aici pe insulă.
Deci îți place, văd că mănânci. Aha, Ascunde-le. Uite câte fructe ai să mănânci. Stai liniștit. Ascunde-le că le mănâncă toate. Da, trebuie să ascundem fructele că omul o să le mănânce pe toate. Așa, vezi că poți să faci așa, să iei cumva, așa ca un gălbenuș de ou. Să-l iei dinăuntru așa, sau albuș de ou. Bun. De obicei, dacă vrei să mâncați și să savurați cu extraordinară de mare plăcere, îi puneți zahăr, cum am pus eu aici, și lăsați în jur de 4-5 minute să se topească zahărul ăla, să intre un pic în... cred că așa e bună. Înțelegi? Și atunci îți dă o aromă. Poftim? 4-5 minute. 4-5 am minute. înțeles 45 de minute. Nu 45 de minute. Gândeam că e Cum? mult. Așa, ăla poți să mănânci, mamă, dacă mai vrei. Dacă nu, eu, uite, mi l-am luat pe ăsta care arată extraordinar, să mănânc și eu unul. Dă și lui Iza una. Iza nu mai apucă pentru că mâncăm noi. Deci Ia uitați, lui uitați Iza, cât de minunat e. În cazul în care găsiți sau lăsați mai mult, uite, ăsta e lăsat mai mult. Vedeți, se vede că a început să se facă așa mai... Ăsta e mult mai gustos. Da, E mult mai... e mai copt. E copt și e mult mai dulce. Însă, de obicei la noi nu prea mai ajung să se facă așa, că cum odată ce s-au făcut, le mâncăm și nu mai apucă să... Dar ideea e să le iei și să le lași încă o săptămână, să nu se întâmplă nimic, nu se strică, să se coacă înăuntru, cum ar veni, să... Nu, dar mai mult îmi place fără zahăr. Mai mult îți place fără zahăr? E mai bine, mai sănătos. E mai sănătos. Uite, îți las aici fără zahăr atunci. Nu, Mai las-o- mănâncă și tu. Gata, Păi mi-ajunge. mănânc, stai liniștită că... Deci, Iza, ia filmează, te rog, ia un pic în mână. Că altfel... Foarte bun. Dar sunt și la noi, Bogdan. Da? Dar parcă sunt un pic mai mari. Delicioase. Vedeți? Rămâne gol așa. Și delicios. Și toată planta a ieșit dintr-o singură sămânță. Da. Toată planta aia, O care ați singură văzut-o, sămânță. a fost o singură sămânță dintr-un ăsta și un singur fir. Deci toată planta ce ați văzut acolo e un singur fir. Da. Și s-a făcut așa o boltă, tot gardul. Foarte frumos. Și gustos, și bun, și sănătos, Foarte bun. plin de vitamine. Vitamina Bio. C. Da. Și cam asta este. Și poftă bună. Poftă bună să mâncați aceste minunate fructe și să ne vedem într-un alt video. La revedere! Pa, La pa. revedere!